Genul programului reality show poate fi vizionat de copii în vârstă de până la 12 ani, numai cu acordul sau împreună cu părinții ori familia. Te place și mama mea, de acum lumea toată va fi a ta. O să te învăț cum putem zbura departe de toată lumea rea. Nu mai pierd nicio secundă, nu. Vreau să aud că mă iubești și tu. Lumea va fi doar a ta, dacă vrei să fii mireasa mea. Doar tu mă faci să zâmbesc. Tu mă ies când greșesc. Doar la mireasă pentru fiul meu. Bună ziua, bine v-am regăsit! Spun bună ziua încă o dată tuturor! Bună ziua! Ce faceți? Bine! Cel mai ciudat când trăim în comun și când suntem atâția oameni la un loc este că atunci când unii sunt veseli și ceilalți nu simt la fel, nu se pot bucura împreună. Unii sunt extrem de triști, dar ceilalți, sigur, nu simt să fie și atunci ei sunt veseli că au motivele lor. Și când te uiți așa în jurul tău și vezi că unii sunt extrem de bucuroși și de veseli, iar alții sunt cu lacrimile în ochi de parcă tocmai ar fi suferit un deces, Doamne ferește, în familie, te doare și inima pentru că nu știi cum să pui problema. Adică îți vine să spui bună ziua și să râzi cu ei, dar ți se rupe inima și de alții care sunt foarte triști, că ai vrea să rezonezi cu toți deodată. Despre asta e vorba în momentul ăsta, așa mă simt eu, pentru că am încheiat emisiunea de la ora 13, un material pe care știu că l-ați văzut și pe seama căruia s-a comentat și după ce am terminat directul. Și dacă mă uit acum la Cornelia, eu am avut un șoc. Am venit, mi-am făcut părul, nu știu ce, m-am uitat la oameni și când m-am uitat la ea am avut un șoc. Am crezut că a primit vreo veste foarte, foarte rea de acasă în legătură cu ceva foarte grav. E îmbrăcată în negru, este trasă la față, e plânsă și nu înțeleg ce se întâmplă. Cornelia, ce-i cu tine? Deci nu s-a întâmplat nimic grav cu niciunul dintre ai tăi. E totul în regulă. S-a întâmplat ceva în emisiune cu tine. Ai ochii în lacrimi și nu ești chiar în cea mai bună faza a ta. S-a întâmplat ceva de când ne-am despărțit noi la ora 13? Bine, oricum noi ne-am învățat cu tine, că și chiar dacă s-ar întâmpla, tu nu ne spui. Alin și Andreea au stat afară. Noroc că a început emisiunea, că probabil mai aveau de discutat. Măcar voi ați discutat? Da. Și cum sunteți? Bine. Nici cum. Dar cel puțin la Dragoș și la Cornelia lucrurile nu știu cum, dar par amândoi sunt negri de supărare. S-a mai îmbrăcat Cornelia și negru, spui că e tragic. S-a întâmplat ceva, Cornelia, te-a afectat ceva din ceea ce s-a întâmplat sau s-a văzut în material la ora 13? Ce anume? Tot. Prin care îi spunea că ar fi mai bine să fie mai rezervați fiecare, și Alin și Andreea, în privința prietenilor cu voi. Sfatul unei mame și respect, dar a fost dureros pentru mine. Ce a spus doamna Luminița? Deci, practic, starea ta de acum nu are legătură neapărat cu Dragoș și cu ce spunea el, ci cu doamna Luminița. Mai puțin cu Dragoș. Mai puțin cu Dragoș, mai mult cu doamna Luminița. Bun, vorbim imediat, așteptăm mesajele dumneavoastră la 1272. Știu că aveți multe lucruri de spus, am văzut că o spuneți deja și pe Facebook, așa că trimiteți mesaje, sfaturi, îndrumări pentru ei, sigur au nevoie. Doamna Luminița, într-adevăr, v-am văzut la ora 13, aproape când să ne despărțim, puțin supărată sau nervoasă, e ca și cum ați răbufnit după mult timp. N-ați vrut să o spuneți, dar acum a trebuit să o spuneți. Da, și am spus. Și ați spus-o. Da. Dumneavoastră vedeți de mai mult timp că apropierea dintre Alin și Dragoș nu e de bun augur? Deci nu am zis să nu fie prieteni. Cred că s-a înțeles greșit. Nu, dar să fie mai rezervați. Să fie mai rezervați. Și Alin față de Dragoș și Andreea față de Cornelia, atât. De când ați observat că aceste prietenii nu duc neapărat către lucruri bune? Nu știu, cred că de ceva timp. De atunci de când i-ați spus Andreei să aibă grijă cu Cornelia?
Cred că da. E ceva timp de atunci. Este. Să tot fie câteva săptămâni. Eu așa văd. E părerea mea și... Dar și în privința fiului dumneavoastră, vi se pare că prietenia lui strânsă cu Dragoș? Exact, exact. Să fie un pic mai rezervate. Nu le interzic sau nu le zic să nu fie prieteni. Să fie mai rezervate. Da, de ce le-ați spus asta acum? Ce s-a întâmplat acum de le-ați spus asta? Pentru că eu asta am observat. Concret. Concret. Ce nu vă place? Că sunteți mama lui Alin. Ce nu-mi place? Înainte Alin era numai cu Andreea, dansau împreună, erau tot timpul împreună. Și acum de când văd că s-au iscat numai certuri, numai pentru ce? Eu asta le-am zis, să fie doar ei doi, atât. Nu le interzic să nu aibă și prieteni. Ba da, dar mai rezervați. Nu cred că am greșit cu ceva. Nu știu, eu așa cred. Dacă eu am greșit cu cineva, să mă judece alții. Alin, a greșit? Nu. Îi dai dreptate, doamne Luminița? Da. Cornelia, tu ești tristă acum din cauza ceea ce a spus doamna Luminița sau vezi că deja și cei doi țin cont de sfatul doamnei Luminița? Nu m-a mai interesat în nimic. Deci nu le-am interzis să nu fie prietene, doamna Mirela. Să înțeleagă lucruri. Nu le interzic la niciuna. Dar un sfat pentru Andreea, fii un pic mai rezervat. Atât. Atât. Alin spune, și îl văd așa supărat, foarte supărat, că îi dă dreptate doamnei Luminița. Astăzi ți-ai dat seama că mama ta are dreptate? Sau știai și până astăzi? Nu mi-am dat seama astăzi de nimic. Doar că știu cum trebuie să fiu de azi încolo. Să mă gândesc numai la mine, la Andreea și la mama. Pentru că am avut momente în care nu am făcut asta. Și regret. Voi ați primit și ieri mai multe mesaje care spuneau că n-au prea văzut între voi în ultima vreme gesturile acelea drăgăstoase, n-au văzut apropierile, sărutările, jocurile voastre de îndrăgostiți și că le este dor unora dintre telespectatori de acele momente. Doamna Luminița, spuneați astăzi că atâta timp cât ei au fost doar ei doi, totul a fost bine. Exact. Vi se pare și dumneavoastră că de la o vreme cei doi s-au mai îndepărtat, văzându-și de... Un pic. Să știți că nu s-au îndepărtat, dar un pic s-au îndepărtat. Văd bine cei de acasă? Eu cred că da. Da, așa este. Am avut o perioadă mai grea, nu știu, mai... Într-adevăr, au fost perioade și mai grele între ei doi, așa este. Alin că concentrat pe... Se va întâmpla dintre Dragoș. Nu se va întâmpla. Vom fi prieteni în continuare. Exact despre asta e vorba. Să mai vorbim cu ceilalți. Problemele Despre să-și problemele noastre. rezolve ei, doamna Și- Mirela. Să nu mai intervine nimeni. La asta mă refer. Ei doi. Ei doi le discută, ei doi să-și le rezolve, să nu mai intervină nimeni între ei. Dacă vrea să le dau părerea mea, le dau, nici eu nu mai intervin între ei. Da, vi s-a părut că Dragoș sau Cornelia au intervenit? Atât am avut de zis. Deci nu vreți să-mi răspundeți. Nu că au intervenit ei, dar probabil simțim și Vin noi cu să ne sfaturi, descărcăm vin și cu- mai bine o facem Exact, ei doi. în mod direct, fără să mai vorbim și cu ceilalți, despre problemele noastre. Și Problemele strict la lor, asta. exact. Dragoș, tu simți că, nu știu, poate fără voința ta, fără dorința ta, l-ai influențat și pe Alin? Nu, l-am influențat cu absolut nimic, zic eu. Sau l-ai făcut și vrei să fie mai suspicios în privința iubitei lui decât era până acum? Nu cred. Și atunci de ce spune oare doamna Luminița? Doamna Mirela, eu așa văd lucrurile, nu știu, eu ca mamă așa văd lucrurile. Eu zic că dacă Alin o să fie un pic mai rezervat și Andreea la fel o să le meargă bine. După mine, nu știu, e părerea mea. Vom vedea ce se va mai întâmpla de acum încolo. Sunt foarte curioasă ce se vede acum de acasă și către
cine înclină balanța, ce spun oamenii, exagerează doamna Luminița, au exagerat cei doi băieți sau au exagerat fetele prin acel dans pe care l-au făcut. Până atunci aș vrea să mergem mai departe cu materialele și nu suntem chiar foarte departe de subiect dacă mă uit acum la ce se vorbește, pentru că, într-adevăr, Andreea a constatat anumite lucruri legate de anumiți concurenți din casă. Despre ce e vorba vedem în primele imagini. Mireasă pentru fiul meu. Andreea! Andreea! Ce oare? Ce-ai mult de țip? Păi dar n-am știut că ai auzit. Nu mai plânge! Doamne, că vine să spar tot, să dau peste tot. Zilele astea am realizat, Alisa, cine e adevărat. Adică ce vrei să știu? Eu n-am fost astăzi lângă tine. Păi tocmai asta am realizat cine într-adevăr e. Cine a fost? Hamsterul? Șocătele? Da, în fără de exact cine nu de Lorena nu mi se și întâmplător e Lorena ce am și după aia s-a așa la lume și nu ne știu, păi normal că nu știți că nu sunteți lângă mine, dar vă dați în direct că vai, wow, voi sunteți lângă toată lumea, nici nu vreau, nici n-aș permite măcar pentru că decât părăsitate mai bine singură. Adică pe materiale apar tot timpul. Vai, nu, ce timpul? Vai. Și să mă gândesc așa în fiecare zi și stau cu Alin și să mă gândesc la cât de frumos să fie când să ieșim noi afară și câte lucruri minunate să facem noi de împreună. Și restul nu mă interesează. Nici nu o să mai aibă cu cine se certe, nici nu o să mai aibă cine, adică nu... Cu mine nu o să mai reușesc nimic. Eu o să fiu exact așa cum am fost până acum, dar un pic mai... Nu. Un pic mai indiferentă. Exact. Dar nu voi schimba eu comportamentul pentru nimeni. Cine ne iubește așa. Te lasă să trăiești. Așa că... Asta voi face. Adică... Dai bici. Știi ce mă deranjează? Ce te deranjează? Uite-te... Nu-i deloc. Nu am dreptul la mai mult și nu mi se pare corect. Că dacă am intrat, trebuie să joc. Ce o să spun oricum, nu mi se pare corect ca unii cu... Ce ochii... Gata, hai. Altcuiva din meu și-a lui Alin. Exact. Și-a lui doamna Lumi, și-a lui doamna Ștefi, și-a lui Dagoș. Știi ce cred eu? Că 5 seamănă și adună.